Bună ziua! Ca de obicei, vreau să vă citesc iarăși din Cuvântul lui Dumnezeu. Și vreau să vă zic cuvintele frumoase care le zic la fiecare videoclip când înregistrez. Și voi mai reveni cu ele un pic până când intru în subiectul care l-am de citit. Cartea care vă amintesc, Păcatul cetății, scrisă de Gili Cristian, și înregistrarea care o fac acum pe telefonul acesta al meu, un pic voi veți vedea că nu se vede bine. Dar astăzi, fiind o zi de vineri, m-am gândit ca să continui cu această carte și cu acest subiect. Asta spre lauda lui Dumnezeu, nu a mea. Și fiind vineri, o zi ca oricare din toate zilele săptămânii, am zis ca să citesc din cartea Păcatul cetății. Și capitolul era 11 și voi continua, nu l-am terminat de scris, Cărți în cer. Și e vineri, dar e 12 ianuarie 2024. Un an în care am intrat iarăși și toți, fiecare, știți, ați intrat cu niște promisiuni că vă veți ține de ele și le veți duce la îndeplinire cu Dumnezeu. Dar uitați, Dumnezeul cel adevărat, care vrea să locuiască în mintea și inima noastră, a fiecărui în parte care dorește să-L primească, trebuie să existe cu adevărat. Iar celălalt Dumnezeu, care eu tot îi zic de el că este Satana, el se ascunde sub masca lui Dumnezeu și nu vine ca Satana. Voi v-a spus planuri, dar le veți duce la îndeplinire cu Satana și Dumnezeu vă lasă pentru că nu le duceți bine. Vreți ca să rămâneți tot pe pământul acesta și lui Tata nu-i convine așa ceva. Dar e libertatea de alegere. Și acum vreau să citesc, cum am spus, și să continui din această carte. Între timp, voi mai comenta la câte un gând care îmi vine de la Tata ca să spun câte ceva, voi comenta și voi spune. Și acum vreau să zic cuvintele frumoase care toți le doriți și le așteptați. Și cuvintele sunt: totul este gata, poftiți la nuntă. Le-am zis înainte și le voi zice și după voi termina acest videoclip și după aceea, cum am spus, îl pun pe canalul meu de YouTube. Dar vă reamintesc, sunt un om care nu am pregătire, nu am școală și cu aceasta când vă spun vouă, cei care vă uitați pe YouTube și urmăriți să vedeți cine a mai intrat pe YouTube sau ce a mai postat vreun YouTuber, vă rog, dacă vedeți acest videoclip pe canalul meu, Petrica Costinescu, vă rog frumos să vă uitați. Totodată mulțumesc și celor care s-au uitat până acum și se uită în continuare și mă urmărește. Le mulțumesc și am văzut că sunt 5 abonați. Le mulțumesc la cei 5 și aș mai dori asta nu ca să stau pe pământul acesta sau ca să
mă laud sau să mă mândresc cu ceea ce cer acum. Și anume, aș dori ca să vă mai abonați, să ajung la 50 de abonați, că așa îmi zice YouTube-ul, și acest YouTube este Satana, pentru că el vrea să țină pe pământ pe mulți, dar nu ca să-i lăsă să meargă și să aibă pe Domnul Iisus în mintea și inima lor. Eu nu îmi doresc lucrul acesta, vă spun foarte sigur și sincer din partea mea. Dar vreau să auziți de cuvântul lui Dumnezeu, aceasta îmi doresc și îmi doresc foarte mult și din toată inima. Știu că nu voi, poate, nu știu sigur, dar cred, eu așa îmi doresc, că fiecare își dorește să ajung la nuntă, acum în viață când sunt eu. Dar cum Satana este la pândă și poate să mă omoare în orice clipă când îl descoper la orice cuvânt și la orice planuri de vorbe, el atunci se supără pe mine. Și nu mă lasă ca să merg mai mult pe pământul acesta. Dar eu nu-mi doresc lucrul acesta. Eu vreau ca să merg și să se încheie nunta cu toți odată. Și poate acum sau în altă generație. Dar până atunci aștept și îl aștept pe Tata așa cum sunt, păcătos, iertat, și se mai întâmplă să mai greșesc. Eu n-aș vrea și n-aș dori deloc lucrul acesta, dar prin niște lucruri pe unde intră Satana, și știu că la fiecare intră pe aici, și este anume privirea, gândurile și mintea și inima. Toate au o ordine. Prima dată intră prin privire. După aceea se face gând, după aceea ajunge la inimă. Și pe aici Satana prinde pe oricine. Și doresc ca fiecare să aibă lucrurile acestea cu dragoste și iubire, nu cu frică și cu teamă. Vă spun foarte sincer, pentru că Satana este foarte hoț în lucrurile acestea. Acum, ca să nu mă depărtez de la subiectul cărții care trebuie să citesc, voi citi acum o parte din ceea ce am scris și când voi mai scrie partea următoare, iar voi mai intra în direct. Dar asta nu se știe când. Cum am spus, cărți în cer. Ultimele gânduri din partea care am citit atunci, vreau să le reamintesc un pic și să intru în continuare în citire. Și zice așa: când poporul își vedea nebunia, când poporul își vede nebunia de-al părăsi pe adevăratul soț și logodnic, Domnul nu face un proces mare în Israel. Domnul nu face un proces mare în Israel. Și aici este vorba despre Isaia, capitolul 62, cu versetul 35. Eu am citit versetele acestea, dar dacă dumneavoastră vreți să le citiți și să mă urmăriți, le citiți. Continui de unde trebuie să citesc acum, din cartea asta, și de aici începe așa: despărțindu-i pe vinovați de nevinovați, ci le temea despărțindu-i pe nevinovați de nevinovați, ci le
trimitea un judecător, un izbăvitor, care să-i izbăvească de dușmanii lor. Aici e continuarea de la un punct până la un punct, din foaia respectivă de data trecută până aici. Și acum intru în cuvintele propriu-zise care continui din cartea aceasta. Așa au făcut Debora și Barac, când Iban s-a ridicat peste Israel să-l apese. Era niște oameni care spun în Biblie că ăștia erau judecători și ăștia ajutau poporul ca atunci când erau asupriți și așa, el, prin oamenii ăștia le spuneau la oameni și se îndreptau și unii vineau la Dumnezeu, unii nu. Și atunci când vineau, trebuia să vie fără frică și fără teamă, dar unii vineau cu frică și cu teamă. Și Domnul Iisus spune, niciodată să nu veniți cu frică și cu teamă. Acum nu în secolul ăsta și atunci tot la fel, dar i-a lăsat așa ca să vadă dacă poate cu timpul vor înțelege. Așa a făcut Gedeon când Madian Așa a făcut Gedeon când Madian a stăpânit 7 ani peste Israel. Domnul s-a uitat la el și i-a zis, du-te cu puterea aceasta pe care o ai și izbăvește pe Israel din mâna lui Madian. Oare nu te trimit eu? Și aici ne dă din Judecători, capitolul 6, cu versetul 14, un verset unde ne explică despre treaba asta din Biblie. Și să vedeți că cartea aceasta, cum v-am spus, totuși tot este cu Biblia. Tot așa, în cazul lui Iefta, tot așa în cazul lui Samson, căci vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, briciul nu va trece peste capul lui, pentru că acest copil va fi închinat lui Dumnezeu din pântecele mamei sale. Și el va începe să izbăvească pe Israel din mâna filistenilor. Și iar ne dă din Judecători, capitolul 13, cu versetul 5, unde să citim explicația versetelor ăstea dacă doriți, voi cei care mă urmăriți. Vezi problema cu Matei, capitolul 1, cu versetul 21. Aici este tot așa explicația în Matei, capitolul 1, cu versetul 21, despre Iisus, spune. Apoi lucrurile încep să se schimbe. Poporul începe să privească în jur. Crește sentimentul național și pe vremea lui Samuel se hotărăsc să ceară și ei un împărat, considerând că nu sunt deloc mai deosebiți sau mai speciali decât popoarele din jurul lor. Ei cere un împărat. Și Domnul Iisus le spune, zice, nu trebuie să aveți un împărat. Că eu sunt Domnul Dumnezeul vostru și eu sunt ca un împărat. Și pe mine mă aveți. Dar ei n-au ascultat Samuel. Samuel nu a văzut bine acest lucru și s-a rugat Domnului. Samuel, capitolul 8, cu versetul 6. Domnul a răspuns, ascultă glasul poporului în tot ce-ți va
spune, căci nu pe tine te leapădă, ci pe mine. Mă leapădă, ca să nu mai domnesc peste ei. Atunci, așa au făcut atunci, așa face și astăzi. Ei se poartă cu tine cum s-au purtat totdeauna de când i-am scos din Egipt. Până în ziua de azi m-au părăsit și au slujit altor Dumnezei. Samuel, capitolul 8, cu versetul 7 și 8. Samuel era acum din voia poporului și nu a Domnului, ultimul izbăvitor. El era ultimul care Domnul Iisus le-a spus prin Samuel, prorocul care și el la rândul lui a greșit, el n-a avut teamă și frică, dar totuși a avut, pentru că el a greșit și totuși s-a întors la Dumnezeu. Dumnezeu a văzut că el vrea să spun tot timpul fără frică și fără teamă și el așa a spus. Dar totuși a mai greșit când a spus cu frică și cu teamă. Pentru că e firea pământească în om și în noi în fiecare. La încheierea misiunii lui, după ce face o descriere succintă a acestei permanente situații de strâmtorare, izbăvire, face următoarea afirmație. Și Domnul a trimis pe Ierubal și pe Barac și pe Iefta și pe Samuel și va izbăvi din mâna vrăjmașilor voștri care vă înconjurau și ați locuit în liniște. Și aici ne dă din Samuel, capitolul 12 cu versetul 11 și e 1 Samuel aici, versetul ăsta care spune legat. Dar ei n-au fost mulțumiți. Apoi când ați văzut că Nahaș, împăratul fiilor lui Amon, mergea împotriva voastră, mi-ați zis, nu, ci un împărat să domnească peste noi. Și totuși Domnul, Dumnezeul vostru, era împăratul vostru. Și aici iar zice 1 Samuel, capitolul 1, capitolul 12 cu versetul 12. Tot din Samuel. Aici iar Dumnezeu vrea totuși să trage de multe ori atenția că să nu avem împărat. Dar fiecare are libertatea de alegere. Poporul mai dorea un izbăvitor. El dorea un împărat. De aceea, din acest moment, robul, izbăvitorul, este preluat de proroci. Ori de câte ori prorocul era în primejdie, Domnul ridica un proroc pe care îl trimitea la copiii săi, cu avertizări solemne. Pe această linie a venit Mesia. El trebuia Pe această linie a venit Mesia. El trebuia mai întâi să fie prorocul despre care vorbise Moise. Deuteronom, capitolul 18, cu versetul 15. De aceea, îngerul a vorbit așa despre Maria. Ea va naște un fiu și îi vei pune numele Iisus, pentru că el va mântui pe prorocul lui de păcatele sale. Matei, capitolul 1, cu versetul 21. Am citit un pic mai sus despre Deuteronom, capitolul 18, cu versetul 15. Și în Vechiul
Testament se aduce aminte despre Domnul Isus. Și în Noul Testament s-a spus, dar oamenii n-au vrut. Acesta este izbăvitorul nostru, judecătorul nostru, în vreme de mare strâmtorare, iar natura acestei izbăviri este clar arătată de păcatele sale. Când înțelegem natura izbăvirii pe care judecătorul nostru o face în misiunea sa de curățire a sanctuarului, atunci teama de judecată dispare ca fumul, iar în locul ei apare o recunoștință fără margini. Domnul Iisus. Căci motivația unirii cu Dumnezeu este dragoste, nu teamă de focul iadului. Printre biruitorii fiarei nu va exista niciunul care a părăsit Babilonul de teamă, în paranteză, în fugă. Trebuie să pleci de fugă și de teamă. Trebuie să ai răbdare, dragoste și iubire. Profețiile lui Isaia, Ieremia, Ezechiel și Daniel sunt o glorioasă descriere a misiunii de izbăvire a Domnului Iisus Hristos. Subiectul acesta este atât de vizibil încât renunță să mai prezinte versetele respective. Tot așa este și cu profeții mici. Și totuși, în ciuda acestor avertizări zdrobitoare, ce imagine deformată aveau iudeii despre caracterul lui Dumnezeu, îl vedeau aproape ca pe un dușman al lor. Cu durere, trebuia să recunoaștem că opinia lor este vast împrăștiată de poporul său din ziua de azi. Dumnezeu este văzut ca un judecător rece și insensibil, care atunci când se amestecă în viața noastră, nu o face decât ca să ne dea dreapta răsplată pentru păcatele noastre. Nu, Domnul Iisus nu. Nu face. Noi ne alegem pedeapsa și păcatul, pentru că îl alegem pe cel rău. Imaginea aceasta despre caracterul lui Dumnezeu trebuie răsturnată. Este chiar scopul îngerului al treilea. El anunță că a venit timpul izbăvirii, timpul judecății lui Dumnezeu, timpul în care El dorește să dea poporului izbăvire de robia cruntă în care se află. Aceasta este prețioasa lucrare a marelui nostru preot. Curățirea sanctuarului sau ștergerea păcatelor este exact această lucrare de izbăvire a poporului lui Dumnezeu. Profeții au vorbit despre ea în cuvinte pline de speranță. Isaia, capitolul 1, cu versetul 18. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul. De vor fi păcatele voastre cum e cărmuzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lână. Isaia, capitolul 1, cu versetul 25 la 27. Îmi voi întinde mâna împotriva ta, îți voi topi zgura cum o topește leșia. Toate părticelele de plumb le voi depărta din tine. Voi face iarăși pe judecătorii tăi ca odinioară și pe sfetnicii ca la început.
După aceea vei fi numită cetatea neprihănită, cetatea credincioasă. Sionul va fi mântuit prin judecată și cei ce se vor întoarce la Dumnezeu le vor fi mântuiți prin neprihănire. Isaia, capitolul 33 cu versetul 22. Căci Domnul este judecătorul nostru, Domnul este împăratul nostru, El ne mântuiește. Isaia, capitolul 4, cu versetul 2 la 6. Toate versetele astea care le citesc și care le amintesc aici, vă rog, căutați-le că sunt cu Biblia. Cartea este cu Biblia. În vremea aceea, odrasla Domnului va fi plină de măreție și slavă și rodul țării va fi plin de strălucire și frumusețe pentru cei mântuiți ai lui Israel. Și cel rămas în Sion, cel lăsat în Ierusalim, se va numi Sfânt. Oricine va fi scris printre cei vii la Ierusalim, după ce va spăla Domnul murdăriile fiicei Sionului și va curăți Ierusalimul de vinovăție de sânge din mijlocul lui, cu Duhul judecății și cu Duhul nimicirii. Domnul va așeza peste toată întinderea muntelui Sionului și peste locuitorii lui de adunare un nor de fum ziua și un foc de flăcări strălucitoare noaptea. Da, peste toată slava va fi un adăpost, o colibă, un umbrar împotriva căldurii zilei și ca loc de adăpost și de ocrotire împotriva furtunii și ploii. Și aici iar ne spune de Domnul Iisus în Maliahi, capitolul 3, cu versetul 1 la 4. Iată, voi trimite pe solul meu, el va pregăti calea înaintea mea. Și deodată va intra în templul său Domnul pe care îl căutați, solul legământului pe care îl doriți. Iată că vine, zice Domnul oștirilor. Cine va putea suferi însă ziua venirii lui? Cine va rămâne în picioare când se va arăta el? Căci el va fi ca focul topitorului și ca leșia înălbitorului. El va șădea, va topi și va curăți argintul, va curăți pe fiii lui Levi, îi va lămuri cum lămurește aurul și argintul și vor aduce Domnului daruri neprihănite. Atunci, darul lui Iuda al Ierusalimului va fi plăcut Domnului, ca în zilele cele vechi, ca în anii de odinioară. Curățirea fiilor lui Levi este prețioasă lucrare pe care Izbăvitorul o face în marea zi a ispășirii finale, când Dumnezeu și biserica sa trebuie să se unească pentru totdeauna. Aceasta este judecata pe care o face Domnul. Iisus Hristos, pentru poporul său. Dar ce se curăță și unde se curăță în ziua ispășirii? Domnul a intenționat să răspundă aceste întrebări în solia pe care a trimis-o în anul 1888. Solii săi au spus clar că în ciuda
părerii unanime acceptate că în ziua ispășirii sunt șterse păcatele din curțile cerești pentru ultima generație. Păcatul trebuie șters în viața credincioșilor, căci păcatul unui om nu dispare dacă se șterge în întreaga lui, căci păcatul unui om nu dispare dacă se șterge între starea lui din cărți. Starea lui din cărți. Aici a fost un pic de greșeală, care am zis-o și rămâne. Și eu nu-l mai tai din videoclipul ăsta. Eu îl pun direct. Sunt un copil al Dumnezeu care vreau adevărul și sinceritatea să spun. Și mie nu mi-e frică și nu mi-e teamă de Dumnezeu, de Tata. Pentru că El nu face așa. Satana însuși, care este și mă pândește tot timpul, el mă face ca să mai greșesc. Dar eu nu. Nu mi-e frică de el. Deși părerea generală era că în ziua ispășirii se ștergeau păcatele din cărțile cerești, totuși Ellen White spusese încă înainte de anul 1888 că aceste rapoarte cerești pe care noi le numim cărți nu sunt deloc o oglindă perfectă a caracterului. Domnul posedă deci o copie fidelă a caracterului și vieții fiecărui om. Copia este adusă la zi, instantaneu, și astăzi, în epoca calculatoarelor și a operațiilor matematice complexe realizate în sute de adică calculatoarele au acolo o memorie care ține toate estele și la ele se referă. Milioane de instrucțiuni pe secundă. Cum nimeni nu mai crede că îngerii stau în mână cu o pană și scriu despre noi. Da? Imaginile acestea erau singurele pe care oamenii le puteau înțelege și comunicau mai departe fără pericolul de a fi înțeles greșit. Astfel, ceea ce profeții numeau foarte corect cărți, noi numim astăzi microprocesoare și memorie biologică. Dar, indiferent despre ce suport vorbea, informația există și este reprodusă perfect. Este reprodusă perfect. Satana. Deci, viața mea este originalul, iar în cărți, iar în cer, în Hristos, există o copie fidelă despre tot ce fac sau gândesc eu. Întrebarea este, unde se șterge păcatul în ziua ispășirii, în original sau în copie? Desigur că, ca să fiți mai siguri, veți răspunde că în ambele, corect.
locuri. Solii din anul 1888 spuneau că, indiferent ce s-ar face cu raportul păcatelor noastre, copia păcatul nu dispare, căci păcatul este și produce roade în noi. De aceea, înainte ca Dumnezeu să poată pune capăt păcatului, distrugându-l, El trebuie mai întâi să pună capăt păcatului din noi. Altfel, am peri și noi odată cu păcatul, lucru pe care Dumnezeu dorește să-l evite cu orice preț. Și sunt la ultima pagină care am mai scris-o din cartea aceasta. V-am spus cu dragoste și cu iubire și în continuare vă spun cu dragoste și iubire despre Dumnezeu. Fără frică și fără teamă să veniți la El. Vă rog. Chiar cu prețul ca numele Său să continue să fie batjocorit în fața familiei sale universale. Universale. Dacă ștergerea păcatului se poate opera pe copie în cărți, atunci ce îl împiedică pe Dumnezeu să o realizeze? Dacă ștergerea păcatului se face în cărți și a început în anul 1844, iar în anul 1887 sora White a spus că este gata să treacă la cei vii. De ce nu a trecut încă? Dacă gândim așa, ajungem până la urmă să-l găsim vinovat pentru toate nenorocirile și războaiele ultimului secol. Chiar pe Dumnezeu, Tata nu-i vinovat, noi suntem. Dacă trebuie să șteargă păcatul în cărți, de ce nu o facem mai repede? Când înțelegem însă că păcatul trebuie șters mai întâi la izvoarele lui, atunci lucrurile se schimbă radical. Să fie șters din minte. În această lucrare intervine voința liberă a omului, care a produs atâta suferință și chin lui Dumnezeu. Atâta timp cât se află la ușă, Apocalipsa, capitolul 3, versetul 20, el stă și îi cheamă în continuu. El nu poate curăți pe fiii lui Levi, profeție sfântă pe care trebuie să o prezinte, fără pată, zbârcitură sau ceva de felul acesta, în ultimul conflict din jurul autorității guvernării divine. De aceea trebuie să intre odată în templul său. Adică se referă la Domnul Iisus, să locuiască mintea și inima noastră. În anul 1844 a început judecata de cercetare, ștergerea păcatelor casei Domnului, mai întâi cu cei morți. Într-adevăr, în cazul lor, ștergerea se face în cărți, pe copie, dar acest lucru doar din cauză că originalul pur și simplu nu mai este. Mă opresc aici, am terminat partea care am avut-o de citit și am scris-o și voi continua iarăși după ce voi scrie și voi
Voi comenta iarăși când o voi scrie pe caiet și o voi spune iar într-un videoclip. Dar până atunci, în tot ceea ce am citit până acum, am mai și greșit și nu prea am comentat. Vă spun, nu aveți frică de Dumnezeu. Vă rog, dragoste și iubire să aveți. Încă o dată vă spun, dacă tot ceea ce am spus în videoclipul ăsta, în cuvintele care le-am spus și am greșit, Tatăl pe mine mă iartă. Dar voi dacă vreți unul care să aibă pregătire și să nu greșească deloc și să taie, ca să nu ascultați greșeli și să vedeți un videoclip clar cu cuvinte și asta, căutați-l. Că pe YouTube găsiți. Dar vă spun, nu vă spune ca mine care unul care nu are frică de Dumnezeu și nu-i frică lui Satan, nu-i frică de Satana, care este ascunde sub masca lui Dumnezeu. Eu sunt o persoană, mulțumesc Tatălui, păcătos, așa cum sunt, foarte sinceră. V-am spus lucrurile astea acum la terminare. Și vă rog, dacă vă uitați pe YouTube, când voi posta videoclipul ăsta, uitați-vă până la început și luați ceea ce e bun. Că în timpul și în anul ăsta, Tata din 5 vrea să ne cheme acasă și noi nu vrem. Iar totuși amânăm prin lucrurile trecătoare de pe pământul ăsta. Dar aveți libertatea de alegere și să faceți ce doriți. Acum eu închei. Și vă rog, toți cei care, încă o dată vă zic și mă repet, vă rog toți cei care vă uitați pe YouTube, uitați-vă și dacă vreți să vă abonați, dar eu vă spun că rar postez când postez. Postez videoclipuri. Asta mă refer. Fiecare face ce dorește. Aveți libertatea de alegere. Știu că mulți vă uitați pe YouTube și de-aia insist cu lucrul ăsta. Uitați-vă la Domnul Iisus, nu la mine, la om, la păcătos, cel care greșesc. Ascultați-l pe el și faceți ceea ce zice și el, nu eu. Așa că la încheiere, iar repet acele cuvinte frumoase care le-am repetat la început și cu dorința, dacă vreți, ca fiecare să veniți la nuntă. Așa că totul este gata. Poftiți la nuntă! Vă rog frumos!